Test sunet DJI Mic 2. O să facem o comparație între sunetul care îl înregistrează direct din cameră. Deci noi acum avem LED-ul albastru, înregistrăm direct în camera Osmo 4 sunetul, dar în schimb voi apăsa pe acest buton de rec. Gata. Am apăsat butonul ăsta și acum înregistrează microfonul și intern și în cameră. Să vedem dacă e vreo diferență și dacă se aude diferit pe sunetul din microfon. Bun. Deci ăsta este testul de sunet, să vedem cum se aude. O să descarc ambele fișiere în calculator și o să le pun și o să vă scriu acolo care este de la Osmo și care este din microfon. Test sunet DJI Mic 2. Înregistrăm într-o încăpere. Așa se aude. LED-ul albastru e aprins. Dacă tot facem proba asta, o să-i dăm și... Da, se pare că latră și un cățel. Asta e, o să punem și pe el pe video să vedem cât de tare se ridică microfonul la înalte. Deci e foarte bine că a lătrat. Da? Pot să opresc video să vedem testele, să vedem cum se aude. Ok? Să facem comparația. Opresc întâi microfonul. Acum opresc camera.